descoperit un nou brand apărut pe salon provider, Alix Avian. Sunt produse extraordinare, tocmai ce am realizat un machiaj cu aceste produse și au un preț extrem de accesibil. Stai aici și urmărește cum poți să realizezi acest machiaj cu produse accesibile la preț. Niciodată să nu te apuci de un machiaj fără să folosești o bază potrivită tenului tău. Ceara de la MUB mă ajută să lipesc firele de păr în câteva secunde, iar aspectul rămâne unul extrem de natural și plăcut. Cu ajutorul cariocii de la MUB trasez fire pentru a umple golurile și pentru a accentua sprâncenele. Pentru conturarea sprâncenelor folosesc puțin concealer, același produs îl aplic pe toată pleoapa, prin urmare el o să fie ca și o bază pentru fardurile ce urmează să le aplic. Încep prin aplicarea iluminatorului în zona arcadei. Apoi folosesc o nuanță de roz din această paletuță extrem de pigmentată. Am exagerat puțin cu nuanța de roz pentru că nu aș vrea să fie atât de pigmentată. Pentru un efect natural de eyeliner folosesc un maron mai închis pe care îl aplic la baza genelor, apoi formez codița înspre exterior. Aleg o nuanță de fată pe care o aplic dinspre colțul intern înspre centrul ochiului. Am rămas surprinsă cât de pigmentat este acest fund de ten și ce acoperire mare poate să aibă. Mereu aleg o nuanță foarte deschisă atunci când vine vorba de concealer. Îmi place ca zona cearcănelor să fie foarte luminoasă. Produsele cremoase mereu se fixează cu pudra, am ales nuanța 01 transparentă pentru zona cearcănelor, iar o nuanță mai închisă pentru restul feței. Eu m-am îndrăgostit de aceste produse, se aplică atât de ușor, se lucrează atât de frumos cu ele și sunt extrem de pigmentate. Conturează pomeții dinspre zona perciunilor înspre centrul feței și bineînțeles puțin contur pe frunte, pe năsuc și pe maxilar. Machiajul nu este complet dacă nu folosim și puțin blush. Am descoperit această nuanță superbă de la Alix, este un roz atât de plăcut. Pentru mai multă luminozitate, aleg mereu să folosesc puțin concealer în colțul intern al ochiului. Dacă îți dorești un efect mai accentuat al genelor, folosește acest crem waterproof, este rezistent la transfer. Lip combo-ul meu preferat, normal că trebuie să fie roz. Aceste creionuri sunt extrem de rezistente, mie îmi place să mă aplic un strat mai gros. Iar cu capătul creionului, blenduiesc puțin pentru un efect în degrade. Nu te îngrijora dacă nu găsești nuanța potrivită, rozul sau orice altă culoare, eu aplic puțin concealer pe centrul buzelor, blenduiesc ușor și îmi creez exact nuanța dorită. Este cel mai mișto rimel pe care l-am încercat până acum. Îmi oferă extra volum, iar la final pare ca și cum mi-aș fi aplicat câteva smocuri, dar de fapt sunt doar genele mele. Dacă îți place să strălucești, nu uita să folosești puțin iluminator pe partea cea mai înaltă a pomeților. Pentru zona decolteului folosesc două produse, unul cremos și unul uscat. Acest iluminator se așează atât de frumos și se întinde atât de perfect. Iar următorul este unul uscat care îi oferă un luciu și mai spectaculos. Bineînțeles că se poate folosi atât pentru mâini cât și picioare. Pasul cel mai important este să fixezi machiajul atunci când el este gata pentru o rezistență mult mai îndelungată. Sper că ți-a fost de folos.